Slăvit să fie Domnul. Nu mai suspină mireasă, al știu că vrei să mergi acasă, mai așteaptă un pic mireasă, căci în ziua cea aleasă Domnul nu te va lăsa. Domnul nu te va lăsa. Porumbiță de pe stâncă, eu chiar astăzi aș veni cu iubirea mea adâncă, n-aș mai zăbovi eu încă. Porumbiță de pe stâncă, dacă gata tu ai fi, dacă gata tu ai fi. Vreau să fie împodobită cu veșmânte incurată, haina ta neprihănită și cu nuna strălucită, cum se cade a fi gătită pentru un fiu de împărat, pentru un fiu de împărat. Tu ești via mea sădită la izvorul cristalin. Prinde orice vulpe mică care rodul tău ți strică, iar privirea ți-o ridică sus spre mirele divin, sus spre mirele divin. Tu, grădina mea sfințită, tu, fântâna lui Isus, ești oare pregătită ca să fii acum răpită? Tu ce ești pecetluită pentru nunta cea de sus, pentru nunta cea de sus. Tu ești sora mea aleasă, trandafirul din Saron, tu bogată împărătească, ești aleasa mea mireasă, tu ești veșnica mea casă, o tu fică din Sion, o tu fică din Sion. Tu, cerboaica mea iubită, care paște printre crini, din femei mai fericită, mai frumoasă, mai gătită, ești biserica sfințită, mai presus de heruvii, mai presus de heruvii. Iată soarele răsare, sus pe cer nu-i niciun nor. Azi e vremea de cântare, azi mochinul este în floare, vă înălțați sfinte fecioare, inima plină de dor, inima plină de dor. Azi smochinul este în floare, vă înălțați sfinte fecioare, vă înălțați sfinte fecioare, inima plină de dor, lăudându-l prin cântare. Amin, glorie Domnului.